E la masă, hai la masă, hai la masă, puiul. Hai la masă, masa dată, bravo, fatan. Bravo, puiul. E la mâncăm din gastronel, tata? Așa, puiul meu. Papă tot, tată, papă tot că a venit, uite, a venit în pitul. Papă, fata mea, papă că mănâncă Patrick. Papă tot, tată. Hai la masă, puiule, hai. Hai cu tata, hai la masă. Masă, tata, masă, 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 masă. Haide, haide, du-te la masă acolo. Masa, masa, puiule, bravo. Haide, puiule, masa. Hai, puturoasă, ia și mănâncă. Pupăm tot, tata, tot ne facem mari. Haide, bunico. Haide, maimuță, ia și mănâncă. Hai, maimuță. E. Maimuță, ia și mănâncă masa, puiule. Haide, ia și mănâncă că plec de la tine. Masa, puiule, din castronel. Puiul, ce face, tata? Ce face, tata, puiul meu? Ce face, tata? Ia, hai să te vadă nenea Edi. Hai să te vadă nenea Edi. Aude-te, aude de nenea Edi. Aoleo, tăticule, aoleo, să te mă pup și eu nițel asea. Asta e acolo, asea de bavă. Bavă, puiule, bavă. Bavă, puiule, bavă. Da, să te vadă asea la bot. Ce, tata? A venit hoții peste noi? Aoleo, sunt ruptă de somn. Eu sunt ruptă de somn, eu m-aș culca. Eu vreau să fac nani, că v-am păzit toată noaptea și acum mi-e somn. O, de botoasul. Ia să vad, ia să vedem dinții. Ia, la 4 luni și 2 săptămâni. Ia, stai să vad, să vedem și în față. Stai, puiule, stop, puiule. Bravo, iubita. Ce, tata? Ce, tata, ia vezi tu, ia ce-ar te, tata, tu. Ia uzi, tata. Ce, tata? Ia vezi, puiule, tu. Ce, tata? Nu, la drăguata mea. Zice că ți-ai ăștia tâmpiți, nu știi că e vecinul. Ce, tata? Ce, puiule? Ce, puiule? Haide să mă pup și eu cu tata meu. Oleu. Gata, răsfățat-o, gata. Dar puiule acolo, nu mai veni la mine. Hai, du-te la masă, mai mănâncă nițel. Stop,
stop, șezi, șezi. Ia puiule, șezi, face șezi, face șezi aici, șezi. Haide, așa, șezi, așteaptă acolo. Așteaptă, puiule, bravo. Opa, pleacă, Patrick. Ce v-ați stat? Nu m-a venit la tata, nu m-a venit. Te filmez, aoleu, te-ai enervat acum. Scuze, iar m-am enervat. Cum îi chiar? Opa, Eluța, stai, tată, că nu ești prea ușor. Stai acolo, nu-i voi. Stai acolo, stai aici, stai acolo. Pe loc, stai acolo. Stop, puiule. Masă, tată, masă, bravo, puiule. Masă, puiule. Masă. Gata.